sunt și vă salut din nou cu drag și vă zic bine ați venit la mine în atelier. În sfârșit încep să lucrez și la bluzița cu care v-am tot amenințat din brașta Alpaca Silk. Voi reface o bluziță, da, am făcut una anul trecut și acum doresc să o refac și pentru mine. Doresc să o refac exact cu aceleași culori pentru că mi-a plăcut foarte mult combinația aceasta. Este același fir pe care l-am oferit cadou pentru fidelizare, când am făcut live-ul acela cu extragere. Acum, fetele care au câștigat cadoul pot face această bluziță, pot face oricare altă bluziță și-o doresc ele, da? Deci nu este absolut nimic legat de proiectul meu. Faceți proiectul care vă place. Deci am andrele 3,5, am firul. Despre acest fir cred că știți, v-am zis de nenumărate ori, 77% alpaca și 23% mătase. Producătorul recomandă andrele de 5 mm, da, v-am zis garantat merge cu mai multe numere. Pentru combinația aceasta de 3 culori, eu mi-am ales câte 2 bobine din fiecare. Aceeași bluziță, dacă aș lucra-o într-o culoare, mi-ar ajunge 5 bobine. Pentru că o lucrez în 3 culori, m-am pregătit cu 6 bobine. Am proba de lucru, am firele, am andrelele, mai trebuie să facem și calculele, da? Așa că vă faceți o mostră, este un fir care nu suportă multe modificări, mai ales dacă o să-l faceți cu 3,5, dacă lucrați cu andrele numărul 5, spre exemplu, poate mai suportă ceva modificări. Dacă îl veți lucra cu 3,5, aproape deloc. Bun, haideți să facem și calculele. Puneți mâna, faceți mostră, băgați-o puțin la apă până se usucă calcule. Că astea ne omoară, așa? Prima dată trebuie să-mi schițez eu pe hârtie ce doresc să fac. Și am zis că vorbim de un raglan anatomic cu un anchior, da? Cu un decolteu în V. Și îmi schițez aici puțintel bluzița, pun așa un anchior, am zis că va fi un raglan, am să fac așa o schiță a bluziței, la fel aici va fi creșterea ce o facem obligatoriu sub braț, mâneca și mergem apoi cu bluzița până la lungimea dorită. Pentru că o fac în 3 culori, eu voi distribui aceste 3 culori uniform, da? Deci dacă toată lungimea bluziței mele este de 58 de centimetri, împărțit la 3, undeva la 19 centimetri, eu trebuie să schimb culoarea. Dar până acolo mai avem, și ea va fi așa ceva, aproximativ. Până acolo mai avem. Acum, ce mă interesează pe mine este să calculez cu câte ochiuri trebuie să încep eu ca să-mi formez acest decolteu în V. Era bine dacă voi până acum ați fi văzut deja și ați fi înțeles deja raglanul anatomic rotund, pentru că logica construcției rămâne aceeași. Și acum va trebui să fac calculul pentru startul meu, da? Să știu câte ochiuri montez și trebuie să-mi iau niște măsuri. Vreau să vă zic că bluzița mea va porni fără absolut niciun elastic, da? Pentru că eu vreau să-i fac ulterior o margine foarte finuță. Dacă se dorește elastic, se face întâi elasticul și apoi se face distribuirea ochiurilor. Dar eu acum vorbesc de varianta aceasta. Varianta aceasta probabil am să o fac din resturi de fire. Ce-mi rămân, adun toate resturi sau câte mai am eu pe aici, ce mai combin și să fac o bluză colorată cu un astfel de anchior. Acum vorbesc de un anchior simplu.
Și cum îmi iau măsurile? Îmi aduc iarăși rochița aceasta a mea, pentru că vorbesc de o bluziță de iarnă, nu vreau să-i fac un anchior foarte mare. Și atunci îmi voi pune centimetru în jurul gâtului, cât pentru un decolteu rotund la baza gâtului, da? Să nu fie nici prea să mă strângă pe gât, nici foarte largă. Deci eu voi lua măsura cu centimetru în jurul gâtului să-mi vină lejer. Nu voi porni în niciun caz să măsor toată diagonala aceasta pentru decolteu, da? Deci nu o să măsor spatele și apoi diagonală, pentru că deja voi porni cu un calcul greșit. Din start va fi o eroare. Și atunci cum procedez eu? Am să-mi desenez aici un decolteu, da? Un decolteu normal, să zic, la baza gâtului și nu am să termin închiderea aici în față, da? Și ce știu eu că am aici? Am linia raglanului, am să pun un punct și am să vă zic imediat de ce. Pentru că linia aceasta a raglanului, dacă mi-ați urmărit tutorialele despre raglan, poate să pornească de la 0 ochiuri și să ajungă la, nu știu, cât de multe ochiuri, da? 5, 10, 20. Funcție de modelul pe care îl alegem noi pe linia raglanului. Dar astăzi vreau ca linia mea de raglan să o formez din niște torsade și am făcut eu așa un calcul și atunci eu voi păstra pentru linia raglanului câte 10 ochiuri. Le trec aici ca să fie mai clară imaginea, da? Deci eu aici voi forma fața la linie punctată. Am un umăr și spatele. Bun, și eu mi-am măsurat lejer așa în jurul gâtului, da? Deci cât aș vrea eu să fie un decolteu, să zic, la baza gâtului, dar nu să mă strângă de gât. Un decolteu lejer. Și am zis 54 de centimetri. La aceștia 54 de centimetri mi-ar fi reieșit mie 98 de ochiuri și am zis hai să pun rotund 100 de ochiuri. Mai notez odată aici că eu în 10 centimetri am avut 18 ochiuri. Și atunci eu pornesc calculul meu de la 100 de ochiuri. Și cum fac eu? Ce m-am obișnuit să fac eu? 100 de ochiuri minus linia, toate ochiurile de pe linia raglanului. Deci, dacă aveți cu un ochi pe linia raglanului, 100 de ochiuri minus 4. Dacă aveți 2 ochiuri, 2, 4, 6, 8, 100 de ochiuri minus 8. Eu am 10, 20, 30, 40. Și atunci fac 100 de ochiuri minus 40 linie raglan, îmi rămân mie 60, pe care eu îi împart la 10. V-am mai spus eu că la bluzițele de vară împart la 6 și păstrez o șesime pentru mânecă. La bluzițele de iarnă, unde lucrez mult mai mult, unde ajung să adaug și sub braț câteva ochiuri, atunci eu nu vreau să obțin o mânecă foarte mare. Bineînțeles că dacă aveți cu totul alte proporții și o mânecă foarte mare, întotdeauna trebuie să țineți cont și de brațul pe care îl aveți voi. Dar mie mi se potrivește perfect așa și o să facem și o probă mai târziu și o să vedem. Dar acum pornim de la calculul raglanului. Și 60 împărțit la 10 îmi dau mie 6 și am să-mi iau un pix și am să trec aici 6 ochiuri la o mânecă, 6 ochiuri la cealaltă mânecă. 60 minus 12, am 48. Împărțit la 2 față și spate, da?
aș avea aici 24 și 24. Aici deja intervin rândurile scurte. Da? Pentru că noi vrem să formăm raglanul anatomic și vom face rânduri scurte. Și în mod normal, dacă eu aș vrea să-l fac la baza gâtului, m-aș raporta, da? Vreau să fie cu 5-6 cm mai lăsată partea din față, atunci aș face 5-6 prinderi. Dar eu totuși o voi face într-un anchior și mă voi limita la 5 prinderi de la linia aceasta până când încep decolteul din față. Da? Voi face 5 prinderi. Dacă eu fac aici 5 prinderi, 1, 2, 3, 4, 5, asta înseamnă că eu deja la spate voi crește 10 ochiuri. Era bine dacă v-ați fi uitat până acum la raglanul anatomic rotund, ca să înțelegeți ce zic. Ca eu să-mi ridic spatele în raport cu fața, da? Eu trebuie să fac aici rânduri scurte. Și voi începe, să zic, din partea aceasta. Mă voi opri în primul semn ce am zis eu că fac prima prindere, dar eu deja aici și aici voi înmulți. Da? De o parte și de alta linie raglanului. Mă întorc pe dos, nu fac nicio înmulțire, mă prind aici în al doilea punct. Iarăși mă întorc pe față, fac creștere aici, mă opresc aici. Și am făcut aici 5 prinderi și mai fac și aici 5 prinderi, 1, 2, 3, 4, 5, ca să termin și cu raglanul din față. Și reiau, montez ochiurile și voi face rânduri scurte, da? Pornesc de la primul marcator de aici, mă duc, mă opresc aici. Mă întorc pe dosul lucrului, mă opresc la al doilea marcator. Iarăși pornesc, fac creșteri de o parte și de alta liniei raglanului, mă opresc aici la al doilea marcator, da? Și tot așa voi face până când voi ajunge să epuizez toate ochiurile montate pe andrele. Câte? Vedem imediat. Cert este că dacă eu aici am 1, 2, 3, 4, 5, asta înseamnă că eu deja pe spate voi crește cu 10 ochiuri. Ceea ce la față nu se va întâmpla. Dacă eu aș lăsa în faza aceasta 24 și cu 10, aș ajunge să am la spate 34 și în față doar 24. Și atunci voi face aici 24 minus 10, da? Ce le voi crește construind raglanul anatomic și atunci pentru spate voi lua în calcul 14 ochiuri. Dar în varianta aceasta, 14 ochiuri cu 10 ce le voi câștiga, vor veni 24 și 24 în față. Asta înseamnă că vor fi la fel. Și eu vreau să să fac puțin tel mai mare fața mea, dar o voi face din construirea anchiorului, da? Pentru că eu acum, făcând rânduri scurte, voi monta ochiurile care îmi sunt strict necesare. Deci știu că am așa, până în prezent, 10 linie raglan, 6 o mânecă, 10 linie raglan, 14 spate, 10 raglan, 6 cealaltă mânecă, 10 raglan. Ce se întâmplă cu ochiurile ce le am eu alocate pentru față? Păi cu ele îmi construiesc eu decolteul. Le voi adăuga treptat. Am 24 alocate feței. Voi mai pune eu în calcul, să zic, pentru că vreau ca fața să fie mai mare decât spatele, pot să o fac cu 6 ochiuri mai mare decât spatele, da? Și atunci mai pun aici 6 ochiuri și voi avea aici un total de 30 de ochiuri. Din aceste 30 de ochiuri, un ochi îl voi monta în fază inițială și mi mai rămân aici 28 de ochiuri. Da?
pe care eu le împart la două părți și aici voi adăuga, crescând, 14 ochiuri și aici voi adăuga, crescând câte un ochi, 14 ochiuri. Nimic mai simplu. Dacă ați tricotat vreodată un pullover de la bază către decolteu și ați vrut să-l faceți în V, ați văzut că tot timpul ați făcut scăderi, da? Scăderi de câte un ochi pe o parte, de câte un ochi pe partea cealaltă. La varianta în care eu lucrez de la gât în jos, automat eu trebuie să fac creșteri de câte un ochi, da? Și voi face aceste creșteri de 14 ori. Plus 1, plus 1, plus 1, da? Până am ajuns să adaug aici 14, aici 14. Asta ca să-mi păstrez eu construcția bluzei mele. Dacă voi considerați, dar asta o să măsurăm ulterior, dar dacă voi considerați că doriți aici totuși un decolteu mai adânc decât îmi pot mie oferi aceste creșteri, puteți să începeți un rând pe față, faceți o creștere, un rând pe față nu faceți creștere. Mai faceți un rând pe față, o creștere, apoi nicio creștere și apoi creșteți la fiecare rând pe față diferența ce-o rămas. Da? Deci se poate jongla puțin în partea de sus. Important este ca atunci când ajungeți aici, faceți un calcul și vedeți cât de adânc îl doriți. Ideea este că un decolteu foarte adânc, da, trebuie să pornească și de sus mai larg. Nu se poate să avem aici un decolteu relativ la baza gâtului, în schimb el să fie maxim decoltat la sâni. Dacă există decolteul acela, atunci acolo automat și în partea de sus va fi mai decoltat. Și atunci, câte ochiuri montez eu pe andrele? Și am să adun așa. Am o dată 10, 20, 30, 40 pentru linia raglanului, da? 40 linie raglan. Mai am 6 și cu 6, 12 pentru cele două mâneci. Am zis că la spate pornesc cu 14 și am zis că am să mai pun câte un ochi pentru față, că mi-ajută mie la această prindere. Încă mă gândesc dacă să pun două sau nu, dar deocamdată pun două ochiuri, da? Nu, așa rămâne. Și atunci adun 2 cu 4, 6 și cu 2, 8, 4 și cu 2, 6. Cu 68 de ochiuri pornesc eu acum la lucru, da? Montez 68 de ochiuri pe andrele. V-am zis că eu lucrez cu andrele de 3,5 și am să montez ochiuri simple. Deci și am să las așa ochiometric. Și pornesc să montez ochiurile în variantă simplă, da? Pentru că eu vreau ca ulterior să fac o bordură finuță și nu vreau să mă încurce. Și acum mergem să montăm aceste 68 de ochiuri. Fiecare montează câte o reieșit în urma calculului pe care îl are. Calcul care poate să difere de la decolteul ales, da? Cât de larg l-a dorit în jurul gâtului și mai poate să difere în funcție de proba de ochiuri. Mai ales dacă lucrați cu alte andrele sau poate aveți mai puține ochiuri, poate nu aveți 18, poate aveți 16 la andrele de 4, să zic. Faceți calculul și apoi montați câte vă sunt necesare. Deci, practic, eu încep de aici cu montatul, voi monta 68 de ochiuri și apoi mă întorc cu un rând ca să am un rând de ochiuri lucrat. Deci am încărcat 68 de ochiuri pe andrele și m-am întors cu un rând pe dos. Practic, în această fază,
Bluza mea este așa. Cuprinde o mânecă, spatele și cealaltă mânecă. Bineînțeles cu cele 10 ochiuri de raglan aferente. Nu am aici partea din față. Și nu am partea din față pentru că vreau să adaug ochiurile treptat. Și atunci nu avea absolut niciun rost să încarc de pe acum aceste ochiuri. Eu aș fi putut să încarc numai porțiunea aceasta. Și apoi, în loc să fac rânduri scurte, să tot înmulțesc ochiuri. Numai că ochiurile adăugate prin... cum să zic eu? Ochiurile adăugate așa scurt, da, cu un singur fir, au o lărgime mai mare. Și atunci am preferat să încarc toate ochiurile astea și să lucrez varianta de rânduri scurte. Acum sunt în faza în care eu trebuie să-mi pun marcator, să-mi separ liniile de raglan, să-mi separ rândurile scurte. Și cum fac la rândurile scurte? Dacă eu am aici, spre exemplu, 6 ochiuri pentru umăr, nu o să pot adăuga cele 10 ochiuri pentru linie de raglan deodată, că ar fi cam multe, și o să le cuprind în calculul de rânduri scurte. Am zis că am 1, 2, 3, 4 și o să mă opresc până în ochiul alocat feței cu a 5-a prindere, da? Deci o să am prima prindere, a doua, a treia, a patra, a cincea și aici 1, 2, 3, 4 și a 5-a prindere. Am 10 și cu 6, 16 împărțit la 5 ar veni câte 3 și undeva îmi rămân 4. Deci am să pun marcator aici 3 ochiuri, 3 ochiuri, 3 ochiuri, 3 ochiuri la linia de raglan 4. Aici la fel. 4, 3, 3, 3, da? Și o să am 1, 2, 3, 4 ori 3, 12 și cu 4, 16. Și pun marcatorii. Acum mă gândesc cum să vă spun vouă să prindeți marcatorii. Pentru că trebuie prins și marcatorii de linie de raglan și marcatorii de rânduri scurte. Eu oricum folosesc acum marcatorii aceștia, apoi trec la marcatorii din fir. Am un ochi pentru un ochi de la față și apoi am pus un marcator și apoi am 10 pentru linia de raglan. 2, 4, 6, 8, 10. Am să pun un marcator verde. După aceea am 6 pentru umăr. 2, 4, 6 pentru umăr. Începe o nouă linie de raglan. Pun iarăși un marcator verde. 2, 4, 6, 8, 10 linie de raglan, marcator verde. Ce culoare aveți voi, dar folosiți o culoare pentru linia raglanului. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 spatele și începe o altă linie de raglan, unde pun iarăși 10. 2, 4, 6, 8, 10. Apoi mai am 6 pentru cealaltă mânecă. 2, 4, 6. Pun iarăși un marcator verde pentru că începe linia de raglan din față. Cu 10. 2, 4, 6, 8 și 10. Și mi-ar mai trebui un marcator. Undeva n-am numărat eu bine, că mi-a rămas un ochi. 2, 4, 6, 8, 10. Nu e bine. Și pun un marcator verde. Și am să pun un marcator verde și aici la început, pentru că este totuși linia mea de raglan. Ulterior voi schimba. Și acum am să-mi pun marcatorii de altă culoare și am să număr de la linia de raglan. Am zis că pun 4 ochiuri. De aici las 2, 4. Sunt chiar în linia de raglan.
apoi pun câte 3. 3. Pe aceștia îi voi elimina rapid. 3, chiar dacă se suprapun, puneți-i așa. Pentru că veți ști că pe cei verzi nu trebuie să-i scoateți, da? Numai pe cei mov. În prima fază îi luăm în calcul pe aceștia mov. Am încă 3 și am ajuns la linia de raglan. Și în partea cealaltă trebuie să fac la fel. Deci am linia de raglan din spate, am 14 ochiuri, linia de raglan de aici și aici încep iarăși. 3 ochiuri, pun marcator. Așa, iarăși 3 mai pun 1 colorat. Iarăși 3, încă 1 colorat. Și am 1, 2, 3, încă 3, 1 colorat. Și acum trebuie să-mi rămână 4 și 1 colorat. Da? Chiar dacă se suprapun, puneți-i că nu vă deranjează cu nimic. Și acum am să încep să lucrez rândurile scurte. Deci eu încep lucrul de aici. Mă voi opri la linia aceasta de raglan, fac creștere de o parte și de cealaltă, fac creșteri invizibile. Fac spatele, creșteri pe linia raglanului și mă opresc aici după primele 3. Haideți să vedem. Cum pot eu să lucrez așa, cu atâția marcatori? Dar startul e mai greu, da? Ochi pe față, pe ăsta am să-l scot momentan. Îl las pe acesta și merg acum doar cu ochiuri pe față. Nu am absolut nicio problemă. Merg cu ochiuri pe față și sunt atentă la linia aceasta de raglan, da? Să nu trec de ea. Așa. Deci am 2 marcatoare verzi în prima linie de raglan. Mă duc mai departe. Am ajuns în primul marcator. Fac o creștere. Da, iau firul de jos. Îl lucrez o idee răsucit să nu mi se vadă. Da? Mut marcatorul și aici încep modelul. Că am uitat să vă zic de model. Eu am lăsat 10 ochiuri pentru că vreau să fac torsadă. Deci toate liniile mele de raglan vor avea 2 ochiuri pe dos, 6 pe față, 2 pe dos. Aceasta este o linie a mea de raglan. Da? Și atunci am făcut creșterea mut marcatorul și fac în linie de raglan modelul meu. 1, 2 pe dos, 6 pe față, 4, 5, 6 pe față și iarăși 2 pe dos. Acum, la rândul pe dos, va trebui să fiu atentă să păstrez acest model, da? 2 pe dos, mut marcatorul, fac și aici o creștere. La fel, invizibilă. Mă duc cu cele 14 ochiuri pe față. Ajung iarăși la marcatorul acesta.
fac creșterea invizibilă. Ei. Și iarăși modelul din linia raglanului. Eu torsada intenționez să o fac e 1, 2, 3, 4, 5 și 6 și iarăși 2 pe dos. La torsada aceasta eu intenționez să stați că vă zic acuși. Așa. Încă o creștere. Deci am făcut o creștere și mă apropii de marcatorul acesta. De primul marcator al meu pentru rând scurt. Renunț la el. Da? Ocolesc ochiul de pe Andreaua stângă, dau firul pe după ochi și pun ochiul înapoi pe Andreea. Și mă întorc, fac ochiurile pe dos, de eu trebuie acum să le și schimb că nu le mai suport. Fac ochiurile acestea pe dos, am grijă ca la linia de raglan să păstrez modelul. Și ce am vrut să vă zic? Modelul meu va fi format din torsade, da? 3 ochiuri și 3 ochiuri. Le voi răsuci peste. Știți voi torsadele. Acum eu vreau ca între torsade să am 2 rânduri pe față lucrate. Pe al 3-lea rând să fac torsada. Iarăși lucrez 2 pe față, pe al 3-lea fac torsada. Nu contează neapărat la câte rânduri faceți torsada, contează neapărat să aveți peste tot același număr de rânduri lucrate, da? Să iasă torsadele uniforme. Și aici puteți să folosiți numărătorul de rânduri sau da, dacă reușiți să recunoașteți modelul, nu aveți nevoie de numărător. Acum eu trebuie să-mi schimb, am zis, astea și o să-mi pun culori așa la linie de raglan. Eu n-am apucat să-mi fac din astea așa frumoase. Așa, și aici îmi pun. Și am ajuns în linie de raglan unde am 2 pe față și 6 pe dos, da? 1, 2 pe față. Patru, 5, 6 pe dos și 2 pe față. Altceva pe rândul de pe dos nu am ce face decât să am grijă să fac modelul din linia raglanului. Cu restul mă duc pe dos. Am ajuns la cealaltă linie de raglan. Sunt aici, da? Pe dosul lucrului. Iarăși sunt atentă la model. 1, 2 pe față. 1, 2, 3, 4, 5 și 6 și iarăși 2 pe față. Și am mai gătat o linie de raglan. Și acum mă opresc în următorul marcator, da?
îmi ocolesc ochiul și mă întorc. Și aici fac iarăși creșteri pe linia raglanului. Ajung la linia raglanului. Momentan merg mai departe cu modelul, că am zis că trebuie să am 2 rânduri pe față și apoi torsadă. Da? Și fac treaba aceasta până când ajung să elimin toți marcatorii colorați. Deci mă voi opri acum, îl voi elimina pe acesta. Aveți grijă că intrați în cealaltă linie de raglan deja. Nu eliminați și marcatorul verde. Pe acesta lăsați-l aici să aveți punct de reper, pentru că noi începem să creștem și nu o să mai știți să numărați ochiurile, da? De aceea am zis, unde se suprapun, lăsați-le așa. Și mergem mai departe, ne oprim în acesta, ne întoarcem pe dos în celălalt de aici, până când le eliminăm pe toate și ajungem să avem doar marcatorii pentru linia raglanului. Ce trebuie să vă mai arăt, deși dacă ați mai urmărit din ce am făcut știți, în momentul în care eu trebuie să lucrez firul ce a fost ocolit anterior, da? Lucrez și firul acela, iau pe Andreea și firul cu care l-am ocolit prima dată, cu care l-am înfășurat și le voi lucra pe amândouă împreună, să nu fie aici vizibile. Și mă duc la fel până în următorul marcator și văd că este și de linie a raglanului, da? Și atunci îmi ocolesc următorul ochi, îl pun la loc, pun marcator pentru raglan și când mă întorc, eu deja pot să fac creștere și pe... Am ajuns aici acum, da? Fac creștere și aici, fac și aici. Pe partea cu mâneca, da? Lângă linia raglanului, pe partea de mânecă. Și atunci îmi permit aici, fac o creștere. Mă duc mai departe cu modelul și cred că putem deja să facem și prima torsadă pe linia din spate. Nu uitați că trebuie la fiecare rând pe față să faceți creștere înainte și după semnul de... Deci, în partea aceasta înaintea marcatorului, mut marcatorul, aici după marcator iarăși o creștere, da? Deci tot timpul pe partea aceasta facem creștere. Suprapunem aici, haideți să suprapunem aici. Și torsada mea, deci fac 2 ochiuri pe dos și mă duc. Îmi iau, las 3 ochiuri aici, în pace, le iau pe următoarele 3, le fixez bine pe Andreaua din dreapta, le agăț așa pe celelalte, da? Și le încrucișez, le pun înapoi. Și apoi le lucrez pe toate pe față. Exact așa voi face și la cealaltă linie, da? 4, 5 și 6. Eu acum lucrez la foarte mare distanță de mine și nu le văd așa de bine. Creștere și mă duc liniștită mai departe. Fac același lucru și aici, la linia raglanului și apoi deja prinde contur și mă opresc la marcatorul acesta. Mă întorc pe dos. Și de acum mergem cu rânduri scurte și tot eliminăm câte un marcator. Am grijă ca pe fața lucrului, unde lucrez ochiurile pe față, să fac creșterile peste tot la linia raglanului unde lucrez deja și am grijă să-mi păstrez modelul de la linia raglanului.
mă întorc pe dos, mă ocup numai de modelul de pe linia raglanului. Și așa până când eliminăm toate marcatoarele noastre de pe lucru. Sunt pe fața lucrului și mă aflu în partea aceasta, da? Deci pe fața lucrului. Totdeauna de aici venim pe față și ne întoarcem pe dos. Eu acum mă apropii de ultimul marcator pentru rând scurt și mi-ar mai rămâne un ochi, acesta de față. Și n-are absolut niciun sens să mă agăț de el, așa că voi lucra toate ochiurile. Ultimele două din linia raglanului le fac pe dos pentru că așa e modelul meu. Teoretic, eu trebuie să elimin marcatorul de rând scurt. Voi pune doar un marcator pentru linia raglanului și voi mai pune unul care să-mi separe mie ochiurile ce le voi crește pe față, să le pot ține sub control. Acum lucrez până la capăt, da? Ultimul ochi și o să înțelegeți imediat la ce mă refer. Și mă întorc pe dosul lucrului. Aici voi face la fel, voi lucra toate ochiurile, dar voi pune două marcatoare. Și așa arată în acest moment raglanul meu. Da? Am aici linia raglanului din spate și pe față, da? Linia raglanului din față. Firele roz, da? Cum am zis, mă vor ajuta pe mine să număr câte ochiuri voi crește, pentru că eu aici voi începe să fac creșteri și pentru linia raglanului și pentru anchior. Acum, eu aici deja ar trebui să fac torsadă. La torsada din față forțez și fac acum, pentru că vreau să-mi aliniez aceste torsade și în momentul în care fac pe față să fac și pe spate și așa. Deci nu o să aștept ca aceasta din față să-mi crească mie, voi forța și voi face acum o torsadă. Ce am vrut să vă spun? Dacă sunteți convinse că ați înțeles acest calcul, puteți să faceți cu un fir pufos, da? Dacă nu, luați un rest de fir și încercați să faceți o probă să vedeți cum vă merge. Tot în această fază numărați ochiurile ce le aveți pentru mânecă. Vedeți, ați înmulțit bine, ați uitat să înmulțiți pe undeva. Puteți să numărați și la spate, da? Trebuie să aveți acum 24, 14 cu cât am pornit și 5 creșteri pe care le-am făcut. Și da, e momentul să începem iarăși pe fața lucrului. Facem torsadele. De acum creșterile la fiecare linie a raglanului și în față și în spate. Și am zis, m-am gândit eu să mai vorbim puțin despre adâncimea anchiorului. Aici este mâneca mea, mijlocul umărului. La fel și în partea aceasta, da? Va veni ceva de genul. Nu prea pot eu pe... Deci așa ceva va veni puloverul meu, bluza mea. Deci parte din decolteu oarecum s-a format aici. Acum voi puteți să numărați. Am zis că am 14 creșteri, asta reprezintă 14 rânduri pe față și reprezintă 28 de rânduri față-dos. Dacă v-ați măsurat proba de lucru, eu am avut în proba mea de lucru 13 rânduri, au fost 5 cm. Eu acum voi face 28 de rânduri, da? Aceste 28 de rânduri vor măsura 28 ori 5 împărțit la 13, vor măsura 10-11 cm. 10-11 cm plus ce mai am eu aici de la mijlocul umărului,
cam 8. Ar însemna un maxim de 20 de centimetri dacă eu îmi pun centimetru acum pe umăr și mă uit, văd dacă îmi convine adâncimea sau nu. Eu oricum am zis că nu vreau să-l fac foarte mare, dar pot să încep cu o 0 creștere și apoi una, da? Să-l facem puțin mai adânc. Oricum, acum suntem la creșterea pentru linia raglanului, da? Și am zis așa, primul ochi am să-l iau nelucrat, mut marcatorul acesta și fac prima creștere pe fața bluzei, da? Pentru linia raglanului. Am făcut prima creștere și acum voi face în linia raglanului, voi face torsada. Și am 2 pe dos, 2, 4, 6 pe față, 2 pe dos, că încep și modelul. 1, 2 pe dos și îmi fac torsada. Las 3 ochiuri, le iau pe celelalte 3 și pe astea le pun în spate. Le aduc pe astea primele și le lucrez pe toate pe față. Aveți grijă, pentru că firul este subțire și să nu lucrați 2 ochiuri deodată, da? Când faceți torsadele sau să pierdeți un ochi. Am terminat modelul din linia raglanului, fac creștere. Și așa până la capătul rândului. Creșteri stânga de dreapta liniei, torsadă. La fel aici, la fel aici. Și apoi ne întoarcem pe dos și ne întâlnim în același punct. Bun, am mai făcut un rând. Acum dacă observați că noi aici, între cele 2 marcatoare, avem deja un ochi. Este ochiul rezultat în urma creșterii de lângă linia raglanului. Pentru anchior nu am crescut încă niciun ochi. Acum mă întorc și pot să fac prima creștere pentru anchior sau pot să o fac abia data viitoare. Dacă aș face-o acum ar fi puțin forțată. Și atunci voi mai face aici o creștere lângă marcatorul de linia raglanului, urmând ca abia data viitoare să fac creștere pentru anchior. Și în timp aceste ochiuri mi se vor tot înmulți. De aceea am zis că este bine să avem 2 marcatoare, să putem face diferența între cât am avut și cât am crescut. Adică, nu, cât am crescut de la linia raglanului și cât am crescut din anchior. Și apoi vom merge așa, cu rânduri pe față și pe dos, până vom epuiza toate acestea. Dar cât de mult lucrăm, cât de mult creștem pe linia raglanului. Și aici am să fac iarăși un calcul. Vă măsurați odată bustul, da? Pentru că noi vom lucra rotund, avem nevoie de circumferința bustului. Schițez iarăși bluza mea. Așa. Cât de urât pot să schițez. Așa va fi mâneca mea. Și așa va fi bluza mea. Măsor circumferința. La mine sunt 98 de centimetri. 98 de centimetri la care eu vreau să mai las pentru lejeritate 2 centimetri. Nu las mai mult pentru că va fi o bluză finuță, subțirică, ce va fi luată direct pe piele. Și nu vreau să las mai mult. Este tricot, este lejer, da? Deci eu am să-mi pun aici 100 de centimetri.
La fel stabiliți cât doriți să fie mâneca. Aici, în zona brațului, da? Eu am zis că vreau un maxim de 20, la mine între 17 și 20. Deci dacă iese 18 nu mă deranjează, dacă este 19 nu mă deranjează, undeva între 17, hai să iau un calcul, un 18 cm, la mijloc. 18 centimetri însemnând jumătate de mânecă, da? Ori 2 ar însemna ca toată mâneca mea să aibă 36 de centimetri. Acum noi sub braț adăugăm întotdeauna câteva ochiuri, între 4, 5, 6, 7 centimetri, deci cu cât suntem noi mai mare în circumferința bustului, cu atât o să adăugăm mai multe ochiuri. Eu știu deja că o să adaug aici 8 ochiuri, pentru că deja mi-am gândit modelul cu care voi veni. Iar aceste 8 ochiuri ce le adaug eu sub braț vor fi atașate și la mânecă, da? Și la braț, la bust, pardon. În partea aceasta la fel, le voi calcula și la bust și la braț. Acum haideți să vedem cât reprezintă odată 100 de centimetri în ochiuri și cât reprezintă 36 de centimetri în ochiuri, și am zis că la 10 centimetri am 18 ochiuri. Și atunci am 1800, da, aici nu mai aveam nevoie de calculator. Aici ar trebui să am 180 de ochiuri la bust. Iar la mânecă, 36 ori 18 împărțit la 10 îmi dau mie 64,8. Hai să punem un 65, nu contează. Eu la bust am 180 de ochiuri, minus 8 și cu 8, minus 16. Ce mai am eu nevoie? Mai am nevoie de o mânecă de 65 de ochiuri, minus 8. Și voi avea 57 de ochiuri. Dar eu am două mâneci, da? Și atunci eu trebuie să mă opresc când voi avea pe Andrele 180 minus 16 pentru bust și plus de 2 ori 57, 278 de ochiuri. La 278 de ochiuri trebuie să mă opresc eu. Până atunci, da, garantat undeva ne vom mai opri să facem o probă. Momentan ne ocupăm mai departe de linia anchiorului, suntem atente să nu uităm de creșterile pe care trebuie să le facem neapărat la linia raglanului, pentru că altfel nu ne mai ies calcule. Nu trebuie să uităm că facem acușica creșteri și pe linia anchiorului. Acum am zis că mă întorc pe față și nu fac decât creșteri la linia raglanului. De acum vom începe să facem creșterile și pentru anchior. Eu am deja aici, între marcatoarele mele, cel de linia raglanului și cel pentru decolteu, ce v-am zis eu să lăsați, am deja două ochiuri. Iar de acum voi face creștere atât înaintea marcatorului pentru linia raglanului, cât și înaintea marcatorului pentru decolteu. La început. La final de rând, da? Deci fac normal după marcatorul de linia raglanului și automat după cel roz. Și mă voi opri atunci când voi avea eu 14 ochiuri între marcatorul roz, nu, după marcatorul roz. Da? Când o să am aici 14 ochiuri, atunci înseamnă că am crescut cât am calculat eu. Și o să vă arăt aici o dată la început.
Am odată ochiul de margine și aici va trebui să fac eu o creștere. Toate creșterile le fac invizibile, da? Luate de pe rândul, cu fir luat de pe rândul anterior. Îmut marcatorul roz, am aici două ochiuri, le lucrez. Creșterea pentru linia raglanului. Și mai departe mă duc cu modelul de pe raglan. Acum, la ce trebuie să fiți voi atente? Odată să nu uitați să faceți creștere tot timpul stânga-dreapta liniei de raglan. Vorbim de rândurile pe față. Tot pe rândurile pe față nu uitați să faceți creștere pentru decolteu. Și iarăși trebuie să fiți atente că atunci când este cazul să faceți torsada. Și le-am reglat, da? Astfel încât să facem toate torsadele pe același rând, da? Să nu fie decalate. Și cam asta ar fi. Și îi dăm bătaie. Eu de aici voi face creșteri la decolteu la fiecare rând pe față, da? Și într-o parte și în cealaltă. Nu voi mai lăsa rânduri nelucrate. Mie mi este suficient decolteul așa mărunt, da? În cazul acestei bluzițe. Îi dăm bătaie și ne întâlnim. Am aici deja două ochiuri până în marcatorul roz, da? Care mă atenționează pe mine în privința decolteului. Din acest moment, creșterile le voi face după ochiul de margine. Am un ochi de margine, cresc un ochi, lucrez câte se adună până în marcatorul roz. Lucrez celelalte și fac înmulțire înainte de linia raglanului. Absolut normal până la capăt. Aici la fel, după linia raglanului, creștere. După marcator lucrez ochiurile ce mi se adună și înaintea ultimului ochi fac creștere, da? Pentru că eu vreau ca mie să mi se adune toate ochiurile și să mi se formeze decolteul. Deci întotdeauna las un ochi și apoi fac creșterea, da? Ochiul de margine, creștere, înainte de ultimul ochi, creștere. Și vom aduna de la marcatorul roz 14 plus 1, da? Deci 15 ochiuri trebuie să adunăm noi până în marcatorul roz. Grijă la torsade. Acum, spre exemplu, la mine urmează o nouă torsadă. Și voi începe. Am zis așa. Ochiul de margine, iau un fir, îl fac ochi pe față. Cam greu cu puful ăsta aici, nu? Așa, și mă duc mai departe cu ochiuri pe față. Mă opresc în marcator și mai fac un ochi de față. Am crescut un ochi, da? Acum mai departe și urmează o torsadă. Las primele 3 ochiuri pe Andreea, mi le culeg pe următoarele 3, le răsucesc și apoi le lucrez cu drag și spor mai departe.